Vă salut, dragi prieteni! După cum vedeți, ne-am apucat de treabă, de dimineață. Este o treabă foarte importantă pe care o facem o dată pe an. Pregătim compostul pentru a-l folosi în grădină. Cum facem asta? Ce utilaje avem? Sunt și metode mai simple, le vom trece în revistă pe toate. Această mașinărie care se vede în spate nu este originală 100%. Am văzut ceva asemănător pe internet și am adaptat soluția tehnică astfel încât să ne fie și nouă comod și să funcționeze chiar mai bine față de ceea ce am văzut. O să vă arăt în detaliu dacă vă interesează să vă faceți și voi așa ceva. Nu știu, e o treabă de meșter priceput, dar ceea ce rezultă în final este de mare ajutor în momentul în care lucrezi cu cantități mai mari de compost. Și mai ales dacă nu reușești să toci totul de la început, astfel încât compostul să iasă gata mărunțit, e nevoie de mână de lucru serioasă ca să îl cearnă și să iasă fin. Fin, ca să-l poți folosi și la răsaduri, să-l pui la plante, la rădăcină sau să îl întinzi pur și simplu pe straturi. Pentru că e nevoie să aibă o anumită finețe ca să poată plantele să crească prin el. Da? Și atunci, ori folosești așa varianta asta electrică, ori folosești anumite site pe care o să vi le arăt imediat. O metodă foarte simplă și la îndemâna tuturor pentru cernerea compostului este folosind o lădiță. O lădiță din asta de plastic, navetă sau lădiță de legume de la magazin. Am ales de o parte ce era mare. Cu lădița pe care am folosit-o, compostul a ieșit destul de grosier. După cum se vede, au mai scăpat și bucățele de lemn și alte resturi vegetale nedescompuse. Pentru pus pe straturi e foarte bun. Dar dacă vrem un pământ mai fin pentru ghivece sau chiar pentru repicat, trebuie să folosim ce? O sită cu ochiuri mai mici. Bineînțeles, dacă nu avem foarte mult compost sau dacă avem timp să facem asta așa manual, încet, încet, câte 2-3 lopeți în lădiță, agităm bine și să curgă din ea tot ce este mărunt, e foarte bine. Putem obține tot ce avem nevoie. Pentru cine se pricepe la tâmplărie, o soluție foarte ușoară este să facă o sită din asta din lemn. O sită din lemn care practic are o ramă cu două laturi ceva mai lungi pentru a fi și brațe. Sita este prinsă pe spatele ramei și pe deasupra ei încă o ramă care o ține, fixată de prima ramă. Da? Noi am folosit aici și niște colțare metalice ca să nu forțăm foarte tare lemnul care este destul de subțire și poate crăpa de la holșuruburi. Am construit această sită exact pe dimensiunea roabei pentru a fi foarte ușor de manevrat. Ea se poate folosi și de către o singură persoană. Nu este foarte simplu, dar nici greu. Uite așa. Pun niște compost. Pot să-l cern așa, întinzându-l cu mâna, plimbându-l față-spate, sau o să fac așa. Cumva, aproximativ. Am reușit să filmez și varianta cu 2 persoane care cern cu o sită de genul ăsta. Este mult mai practică, da? De asta are mânere și într-o parte și în cealaltă, pentru a fi folosită de 2 persoane. Bun! Și varianta și mai mare decât asta este o sită de șantier, cum îi spunem noi, o sită cu care de obicei se cerne nisipul pe șantier când se face beton, dar pe care o putem folosi și la compost. Până să facem mașinăria pe care o să vă arăt imediat, cea electrică, cu asta cerneam compostul. Găsiți videoclipul despre compostul la rece aici sus în dreapta, dați click și îl vedeți mai târziu.
și îl găsiți și în descriere. Noi avem aici 4 lăzi în care facem compostul și în care ținem diferite materiale compostabile. Am avut și o fermă de râme la un moment dat și de asta avem atâtea variante de site, pentru că sunt necesare. Dar până la urmă, fiecare lucrează cu ce are și cu ce poate. Eu vă arăt aici câteva variante. Iar acum, iată și mașinăria care aproape face treaba singură. Exact sub această tulumbă cade ceea ce este mai mărunt. În partea din spate, toate resturile mari. Noi aici am avut o grămadă mare de crenguțe pe care nu prea le-am tocat. Le-am pus așa că am zis că se descompun. Greșeala noastră. Și uite, mai cad și bucăți de plastic, că asta este. Nu întotdeauna reușești să pui totul foarte, foarte curat. Mai vin de la bucătărie, resturi de pe la oraș, ne mai aduc prietenii și dacă ei n-au fost foarte atenți, au mai scăpat și bucățele care n-ar trebui să fie prin compost. Eu sunt responsabil aici cu strângerea resturilor de plastic care au mai scăpat prin grămadă și am găsit aici ceva foarte interesant ce vreau să vă arăt. Uite aici. Astea sunt niște coși de ouă care stau de mai mult de un an în această grămadă, în condiții foarte bune, da, umiditate, tot ce trebuie și încă nu s-au descompus. Da? Deci cojile de ou nu se descompun atât de ușor pe cât cred unii. În niciun caz nu cedează calciu așa ușor. Dacă punem coș de ou la rădăcina plantelor, gata, le-am asigurat calciu. Ca dovadă, după un an de zile sunt aproape intacte, nu s-au descompus mai deloc. Asta este granulația pe care o obținem. E destul de fin. Așa. Toate resturile astea sunt pline de microorganisme, sunt pline de viață. Nu le aruncăm, le punem înapoi în compostul care este acum în lucru. Acest compost este gata, îi putem spune gata. L-am început în toamna anului 2021, deci are aproape un an jumate de când se tot descompune. Este pământ curat, nu, aur curat. La fundul grămezii, compostul era mult mai umed. Era de-a dreptul ud, pentru că noi mai udăm din când în când grămada ca să se păstreze umiditatea și atunci, fiind atât de ud, nici n-am putut să-l trecem prin ciur, cum îi zicem noi, prin tulumbă, și l-am scos un pic aici afară să se mai aerisească, să se mai zvinte și să-l putem cerne și pe ăsta. Cu toate că facem destul de mult compost în grădină, parcă niciodată nu-i de ajuns. Vă las aici un videoclip în care să vedeți cum folosim noi compostul în solar și chiar și pe straturi pentru a fi suficient atâta cât avem. Tot în acest videoclip găsiți și lucrări importante care sunt de făcut imediat după plantarea roșilor în solar. În solarul pe care noi îl dorim a fi no-dig sau fără săpat. Dacă v-a plăcut ce v-am arătat astăzi, nu uitați să dați like sau să vă abonați pentru a vedea și alte postări.
veți fi notificați de către YouTube. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate!